Țicărahi mintimen, manăhi om tănisit. Țicărahi mușat, hi avut, hi știut, academic, iatur, inginer, manăhi om tănisit. Țicărahi genial, manăhi om tănisit. Țicărahi pitizăt, bașcăruțea, mâna preptui, tinclin, manăhi om tănisit. Țicăra îngrăpșești cărți, poezii, istorii, ai numă, manăhi om tănisit. Țicărahi durusit, ai hari, manăhi om tănisit. Țicărahi om, manăhi om tănisit. Ți astăzi hi om tănisit? Întrebă un ficiuric. Nu-ți arădi de omul neputut, nu-ți arădi de omul neștiut, de omul fucărag, de omul urât, nu-ți arădi de omul lai, galbin, nu-ți arădi de numai lui, pistea lui, mutrita lui. Nu-i aura omului că este clar, ci care este. Nu-i aură a omului analfabet, ci care este. Nu-i aură a omului ampuțos, ci care este. Nu-i aură a omului că este gift, ci care este. Este zoris și om tănisit? Întrebă ficiuricul. Nu. Nu este aici zorii, mas minduiești totena, că zborăși nu cu omul, ama cu sufletul al lui. Mal lo agodești omul, tu sufletul al lui și tu ducherele al lui. Este ca acum lo agodești Dumnezeul, ți-l dea de acel suflet și ațeale ducheri. Trecură ani, ficiuricul a crescut și este un om tănisit. Tine, cum ești?